Vreau să-l dați. Ia. Vreau să-l agați și nu-mi bag în seamă. Și aia altă vrea ea să se bage în seamă, dar nu vede. Altul. Se bate pe ea acum. Oh. Stai bă, că aici e menajatura. Se încing, stai să vezi. Uite, ei toți au venit. Asta câștigă. Asta negru. Asta negru câștigă, fie încă. Caută. Și că nu intru. N-am venit. Așa. Sos.